prieteni, acum mergem până în oraș. Vremea asta nici nu plouă, nici nu iasă soare, e cam așa. Dar ce să facem? Se vede în jur cum este. Da, O zi ploioasă, așa, cam așa, amoroasă. bosuflată. Suflată ziua. Păi dacă nu e soare, nu e ceață, ploaie. O să iasă ea cu soarele, ia cu soarele. De asta am zis o zi bosuflată. Da. Să vedem ce mai facem și azi, bunicu. Uite ce-am făcut și până acum. Nici chiar așa că nu știi ce faci. Poate azi, de unde știi că poate azi mâncăm grătar, mâine pește la cuptor. Pește la cuptor, mâine. Deci nu facem în fiecare zi aceleași lucruri. Da, așa este, ai dreptate. Eu la asta m-am referit. Acum unde mă duci? Să vedem. Încet. Ne simțim mai bine. Da. Ne simțim super bine și am zis să ieșim și noi prin oraș. Da. Pe bunica Ileana. Vrei să mergi să iei ce ai zis că iei aseară lui Moșu sau? Da, mergem până la China. Să vedem Uite, trebuia să o iei pe aici ca să Nu mergi eu la, pe aici, o iau și eu așa. ca să mergi la Ia să-i Mihaela. filmez și pe oamenii ăștia să vedem ce fac. Nu se filmează, Olga. Ba, se filmează. Ce faci, mă, doamna Olga? Pe la mașina. Ce face bunica Zâna? În casă. Ce a făcut? Dar nu te vezi, de te mai așa, bebe, să te vedem Hai. și noi. Așa. Tu, bebe, ce mai faci? Ne-a fost dor de tine, nu te vedem de atâta timp. Denisa, Denisa. ce face bunica Zâna? Cum mă vezi și nici nu vorbești cu mine, nu mă întreb ce faci, nașă? Bine. Ha? Bine face. Bine face. Hai vii și tu. Și tu? Bine. Mă, nu vin că sunt răcită, de asta nu mai veni. Mm. Da. Și unde te duci? Mă duc până la China show. Ce rochie? Nu mi-au să iau pentru moșu niște pantaloni training. Rochie pe timpul Da, ăsta. rochii nu cumpăr de 4-5 ani, am rochii. Da. Mamă are rochii, are flanele, are de toate. Vânzare. De vânzare, da. Vin, mă, mai târziu, acum plec. Bine, nașă. Să vreau cafea. Uite și pe Ion, ce faci, bă, Ion? Neamburi. Cum sunt, bă, Florino? Nu știu, nu am văzut. Ha? Nu am văzut. Uite că așa, la mine, așa. Asta. Ziua cu apă, n-ai. Nu e fată, ce Florin? Hai că asta. Auzi tu, Florin. Nu, nu. Eu zic că Florinul frate meu. Ah. Da. Hai, mă, hai. Încet, doamna șofer, încet. Păi da, mă grăbesc, mă grăbesc. Cu grijă, doamna șofer. Ia uite pe Lucica Da. de Glason. Lasă. Nu mai merge Glasonul. Am vrut să-i dau casa. Cicuța. Ce bine e când te plimbi. Toată ziua în casă. Da. Te plictisești la mă, luminița. Trebuie să-ți găsești de lucru în casă, că în casă e destul de lucru, fără să te plictisești. A, iar încep cu mine. Păi încep că tu te plictisești,
normal că te plictisești dacă stai toată ziua pe telefon. Nu aici pe Faci bloc. un pic de curățenie Nu. la mine în cameră. Spune adevărul. Tu știi că eu nu mint. Da, curățenie așa rapidă Gata, te rog. și până te plictisești. Mamă, uite ce a adus, uite ce a adus la 2 pași. Da. Uite ce au adus. Ce au adus? Au adus bomboane și jucării. Da. Bun. Eu vreau să mă plimb, bunico, să ies, să umblu, Ah. să fac lucruri distractive, creative. Da, foarte, foarte frumos. Nu numai curățenie. Și Da. Da. Dar nu cred că avem voie să filmăm înăuntru. mi-a dat 2 milioane. Uite. Uite mașina lui. Brățărina. Mi-a dat 2 milioane să-i ajută Dumnezeu să fie sănătos. Nu a intrat înapoi Mi-a la dat tine și Toniță degeaba. 1 milion să le dea Dumnezeu bani mult și sănătate multă și tot ce doresc ei în viață să le ajută Dumnezeu. Mimi mi-a dat, Tomiță mi-a dat să le ajută Dumnezeu să fie sănătoși. Da. Nu urci în mașina asta albă, la nepotul tău în mașină. Da. El o lasă pornită mașina. Apă ce să facă și el. Să fie sănătos, să-i ajută Dumnezeu. Da. Încet, șoferițo. Uite încet. Încet merg. Cât de încet. Am făcut cumpărături, am primit bani. Da. Acum mergem la Mihaela. Mergem la Mihaela să plătim șamponul. Da. Da. Vezi că o plimbare nu strică? Păi, vezi că stăteam în casă, vezi? Trebuie să ne plimbăm. Da, da, trebuie să ne plimbăm. Da. Trebuie. Nu s-a te dus ei, pune. Du-te prima dată la Mihaela. Uitași. Nu mă duc la Mihaela, dar la urmă nu mai întoarcem pe aici. Și trebuie să fac așa, o poleală. Lasă că nu. Acum lasă că nu. O plimbare nu strică. Așa. Clansonează. Să luăm pâine. Da. Dar vin dacă are la tăvică acolo. Dacă nu mergem la Șemescu. Unde vrei tu?
acasă. Am ajuns aici acasă. Da, A luat sfârșit plimbarea noastră. a luat sfârșit. Da. Gata, prieteni, am ajuns acasă. Da, prieteni, am ajuns acasă. O să vedem ce face moșul ăsta. Ce face bunicul Tomiță? Uite, voia pentru moșul meu se pantalon, dar nu știu dacă îi place lui pantalonul. Cred că nu îi dau înapoi, că n-a fost alții cum voiam. Ha? Bun? Chiar e galbenul ăsta când înțeleg, ha? Nu nimic. 500 perechea. N-a mai fost de ăștia. Vezi? Da. Lasă-le pur sănătos. Da. Abonați-vă la Ileana de la Stehaia, la Tomiță și la Mândra. Vă rugăm frumos să vă abonați, să ne dați și nouă mesaje frumoase. Vă mulțumim pentru ele, pentru urmărire. Și vă iubesc mult, dragi prieteni, din toată inima mea, din tot sufletul meu. Dumnezeu să vă ajute cu multă dragoste și cu multă putere și cu mulți bani. La revedere!